Salutare tuturor, ne-am apucat iarăși de Minecraft, cum spuneam, facem videoclipuri cu Minecraft Animation. Facem prima dată cu mod de videoclip pe survival. Adică nu, că toate sunt pe survival, dar da. Și începem o nouă serie, pentru că mai avem o serie, dar cu aia o să mai postăm și cu aia, dar că mai răruți. Bun, acum facem foarte rapidescu multe din astea. Facem rapid un crafting și facem niște bețe. Acum l-am pus cam groasnic, dar asta este una la mână. Bun. Nu, așa. Vedeți că este pe animation, cum spuneam. N-am toate setările pus. Avem backpack, avem astea de făcut, de putem să le luăm. Avem zoom-ul. M-ar fi, uitați-vă. Nu l-avem activat, îl avem pe cealaltă lume. O, bună seara. Uitați. Ne-a spawnat exact lângă un sat. Foarte bine, foarte bine. Și așa se începe noua noastră lume. Exact lângă un sat. Ne jucăm cu mod și animation, dacă vreți să vă arăt, uitați. Uitați, ne jucăm pe animation. Păi știți cât am luat că pe crafting and building, și vedeți, am schimbat și textura. Adică am stat, de-aia n-am mai postat eu, că am făcut atât de multe setări. Bun, prima dată luăm rapidescu un pătuțescu, domne. Bun, rapid, am luat 4. Acum, sac, perfect. Bam, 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 bam. Le luăm pe toate, că vom avea nevoie de mâncare. Mâncarea va fi destul de folositoare. Uitați, oaie, doar că nu mai avem nevoie deja. Sper să aibă fierărie. Asta îmi doresc, să aibă o fierărie. Pentru că, sincer, când mă joc pe creativ, că orice om să mă joacă pe creativ, mereu dau de un sat, mereu îl dau de el și mereu este cu fierărie. Și când mă joc pe survival, mereu nu este cu fierărie. Pe unde este soarele? Mai este puțin și apune. Trebuie să avem grijă acum cum ne aruncăm. Dar nu mi-a luat așa mult damage. Asta este ok. Bun. Perfect. Bun, hai să ne punem armurica pe noi. O armură din... Aoleu, nu credeți că că le dau spoilere la reclame, doar că n-aș să le fac dacă mi-apare mie. Nu dau spoilere. Pentru cei care cred că dau spoilere, nu dau. I don't want spoiler. Nu sunt un spoiler din ăsta. Pentru că nu s-a gândit nimeni să-mi spună până acum: bună ziua, GameV, că ați dori să ne faceți o reclamă la produsul nostru? Și dacă mi-ați spune așa ceva, nici așa nu v-aș permite, pentru că nu mi se pare chiar așa ok, adică să plictisești oamenii numai pentru o reclamă. 2 emeralde, un book, bam, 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 le punem pe toate. Avem eu o șmecherie, dacă puteți mie să-mi spuneți, care le puneam pe toate deodată. Bam, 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 nu știu, nu mai știu cum să le pun, că când te joci de pe telefon e altă viață ca și pe alte chestii. Uite, o să mai luăm și sacul ăsta. Vreau să văd dacă are cartea aceasta scris ceva în ea. Da, stai că am uitat că trebuie să pun pe din aia. Bun, haideți să merem. Mai avem încă blocuri noi. Dar că oricum o să ne facem o casă. Încă avem pădurea acolo. Sincer, nu este nicio problemă. Opa. N-ai nimic în el. Bine că nu m-am dus în față și că m-am întors decât așa de curiozitate. Să mă duc la lumina, că eu nu mă băgam niciodată în asta. E chestia asta a mea de nu mă bag niciodată în pădure. Uitați și aia în golem. Da, îmi place tare mult chestia asta cu animation.
chiar înțeleg pe ăștia de joacă cu Java. Și uite, da, eu încerc să-mi fac Minecraft-ul ăsta foarte realistic, cam un Minecraft normal, pentru că place tare mult, frate, texturile astea, adică, înainte, sincer, cine le plăcea texturile alea de ciuciu? Ele nu erau texturi să-ți placă. Ele au niște texturi de ciuciu. Da, acum e altă viață. Eu doi măgar tu. Ce-ați mânci? Nu. Da, pentru cei care nu știu, am pierdut contul ăla, pe aia în care l-aveam. Aveam toate animalele alea de le iubeam eu și îmi plăceau tare mult. Bine, și acum mai am un server și acolo e nebunie, tată, că de atunci, după ce am postat videoclipul ăla, uitați, cărbune, avem nevoie de cărbun. Noi avem nevoie de cărbun mai întâi. Noi acum avem nevoie de din asta. Bun. Noi îi dăm aici. Opa, stați că nu suntem foarte bine cu mâncarea. Și mi să nu mă prindă noaptea. Dați-vă cum arată, ce efecte tare. Bine, doar să vă arăt cum se vede. Doar să vă arăt cum se vede. Deci ăsta e un efect extraordinar de tare. Asta e un mod pe care nu regret că am stat atâta de zic. Adică poți să faci 20 de coins. Ăsta a costat undeva, dacă pentru cei care se joacă, a costat undeva la 990 de coinsuri. Și cu 990 de coins, 980, nu, 990, da, de coinsuri, poți să le iei cu bani coinsurile, dar mai există o opțiune cu din asta, cu, cum se numește, cu, uitați, reclamă. Nu dau la niciun din asta sponsor, cu reclame. Mamă, și am stat o oră, cred că undeva la o oră întreagă am stat. Aoleu, aoleu, aoleu. Dispar de aici. Dispar de aici. Hai să le luăm astea. Trebuie la un moment dat să facem și o fermă de XP. Dar că... O, Dariu, ce faci tu? Te întreb și eu. Tu cu ce te ocupi? Unde sunt... cred că... Nu știu unde am pus emeraldele. Cred că le-am lăsat acolo. Dar sincer nici că mă interesează. Că le pot găsi eu după. Nu este o problemă de război. Iron block. Foarte tare. Foarte tare. Stați 2 secunde aici. Așa. Bun, haideți să punem asta chest-ul. Bun, deci prima dată facem niște bețuși. Acum facem un din asta și un din asta. Bun. Și acum le tăia blocurile astea de iron. Uitați-vă cât de deștept sunt eu acum. Bine, nu chiar foarte deștept. Măi, asta e iron block. Sau ce este? E smooth stone. Iertați-mă pe mine, verilor, că v-am distrus ăla, dar l-am pus la loc. Uitați-vă cum arată, bro. Asta este, arată Aud prea mulți zombie. Da, nici că mă interesează, nu mi-e frică de Baobab, știți piesa. Cei care au copilărit, nu mi-e frică. Închidem ușa după noi. Asta. Da, și uitați-vă, asta mă enervează acum, că atunci când dai de niște saturi care sunt goale, că nu prea găsește în ele chestii. Da. Ce mai mare ghinion. Bun, o să ne apucăm, dar nu în ziua aceasta, o să ne apucăm poate următoarea zi după modul ăsta de game, fiind după seria asta. Că așa o altă serie avem, dar o să începem și pe aia. O să filmăm și din aia, doar că mai târziu, puțin. Ia să ne uităm. Opa, stați 2 secunde, iertați-mă pe mine. Am intrat peste voi. Stați că se face noaptea.
Să mă bag la somn repede. Bag la... Ne-am băgat la somnic. Ce bine dorm. Da. Bun, acum haideți să băgăm patul aici. Și am plecat. Ce m-am speriat, cream că e un zombie ceva. Bun, avem acolo casa aia. Avem casele alea sus. Cred că la casele alea de sus am fost. Ce faci tu? Nu o să-l omor. Ar mere să-l omor, dar momentan mai am nevoie de el. Până îmi fac o casă. După ce îmi fac... Eu să am nevoie mai mult de el, pentru că în seria cealaltă în care am fost cu voi, bine decât un videoclip am făcut după ea, cu ea, eu omorâsem Iron Golem. Mă, și deșteptul de Victor nu mai avea villageri aproape deloc în sat. Nu mai avea aproape deloc. După ce să vezi, am mai găsit câțiva în viață. Mă, și după mi-am băgat într-o din aia, într-o fermă de 2 i-am băgat, că după ziceam, vreau următoare. Și am realizat că nu mai sunt villageri. I-am căutat prin toate casele, i-am căutat peste tot. Am așteptat 2 zile de Minecraft. Mă, și tot. Mă, și până la urmă i-am găsit. Unde credeți că am? Ce credeți că am găsit? Am găsit bucăți din ei. Adică erau zombi. În seara aceea i-am văzut zombi. De ce erau oare, Victore, zombi? Pentru că nu mai era Iron Golem și fără Iron Golem vin foarte mulți monștri. Și cu mulți monștri nu se pot descurca. Villagerii oricum nici nu atacă. Aveam eu niște lame, dar nu găseam eu, că am găsit decât 2 câini. Și exact atunci făcusem eu, îi împrietenisem cu mine și da. Bun, deci asta a fost partea 1 din seria aceasta. Sper că v-a plăcut și cred că vom mai face partea a doua tot astăzi. Pa, pa!